Ce mai, doamna Silvia? Bună ziua, bună ziua, dragi prieteni! Uite, m-am apucat să fac pregătirile pentru praznicul lui taicătău, că avem praznic și e și ziua lui de Ion. La mulți ani! Da, și mulțumim! Și m-am apucat după cumpărături de azi dimineață și acum vreau să fac sarmăluțele și să facem aici ce trebuie ca ziua lui și praznicul. E și ziua, e și praznicul lui. Ne facem sărmăluțele. Ne scuzați de grăbire, dar sunt oamenii afară la lucru. Da, avem oamenii la lucru, trebuie să mai lucrează. Asta și mâine nu mai lucrează, mă gândesc pe grătare. Dar trebuie să fie la grătit. Întâi ia încă ușa. Și suntem în construcții. Ăsta o să facem și avem un fur cu ficăței de purcel. Dar așa le dau un par de astea, trebuie să-l pun în ceva. Dacă e barza... Și știți că am uitat că să mai iau. Am uitat că să mai iau ardezii meu la roșu, la... Să băgăm la... Ia să vedem ce face bunica. Pregătesc carnea pentru ardezii. Să face niște ardezii. Carne, cu ficar. Cu carne proaspătă tocată, să iasă foarte bine. Da? Într-un praznicul lui Bocco, să-i ajută, să-i dea Dumnezeu sănătate. Și e și Sfântul Ion. Sfântul Cuvii, e și Sfântul Ion, îl cheamă și Ion, dar a avut și praznic, tot așa, pentru a avut probleme, a fost bolnav. E mic, a fost bolnav. Și i-am luat praznic și a fost bine, a fost sănătos. Să-i dea Dumnezeu sănătate și bucurii. Să aibă în viața lui și să-l sărbătorească oricând, să fie sănătos. Îi rog multă pace și multă sănătate și multe bucurii. Să dea-i Dumnezeu, să-i dea puterea lui de sus. Să fie Domnul Iisus pe lângă el să-l ajută, să-l ferească de toate răutățile. De toate boalele, să fie sănătos. Să vedeți ce mă face bunică aici. Stai să dau acum. Hop! Vrea să fie mai repede umplută. Și dacă le vor sta jos, nu prea mai repede, nu? Da, se vor un singur. Dacă ficea jos, le făceam mai repede, nu? Da, mai repede. Dar ce mai avem aici? Hai să prezint ce avem aici. Fernando, nu mai bag mâna la sarmale. Aici avem un pește mare. Și avem și pește din ăsta păstrău, așa. Ăsta e păstrău. Da, ăsta e mic, e păstrău, vedeți? Și ăsta e al mare, numai cu mâna, că sunt de la sarmale, trebuie să fac. Ăsta este un picior de porc, vedeți, dragi prieteni, din față. Ăsta e plăcerea lui Fernando. Da. E place lui. Aici avem o spichie afumată, asta trebuie spălată și doar le-am dat jos să le spăl, să le pregătesc, să le pun mâine la fel. Asta trebuie opărită, spichia de porc. Se numește beciu pe țigănește, dragi prieteni. Ăsta e beciu țigănesc, vedeți? Spălat, făcut și copărit. Asta avem o rânză de anul ăsta proaspătă, care o facem în seara asta tocăniță cu ciuperci, cu copană țigănească, cu mămăligă. O să facem în seara asta, proaspătă de anul ăsta. Asta este o rânză uscată de anul trecut. În fiecare an, opresc câte o rânză din asta să aibă el la praznicul lui. Așa e tradiția, așa am zis că fac și îl fac în continuare, de acum 100 de ani. Așa. Și aici jos? Am cumpărat o oaie și pun jumate și jumate am pus-o la lată. O oaie foarte grasă, pun mâna doar puțin și după aia mă spăl, Fernando. Uite ce oaie grasă, coadă. Uite, cu coadă grasă. Bă, oaie mi-i place carnea de oaie. Da? Și am luat o oaie întreagă. Aici am... Curca sau un am cumpărat un curcă și un curcanie, le-am luat și n-am putut să filmez, sunt foarte mari de casă, vedeți, dragi prieteni, ieri le-am cumpărat, curcanii așa, uitați că sunt proaspete, făcute, uitați ce curcan, ăsta e curcan, mai e curca, ăștia care le pun un alt pranic, uitați și curca, dragi prieteni, așa, și peștele, o să fie mai multe bunătăți. Aici așa avem salată de salată cu vinete și cu ardei din asta, vezi? Ardei avem ardei copt.
Avem de la Lada, de la noi, care am pus de astăvară. Și cum se numește? Capsă. Păi nu, cum se numește salata? A, salata cu vinete, cu... Ciușcă. Așa. Și aici pot să rămâne. O să mai fie mai multe lucruri, să avem mai multe lucruri. Să dai un like. Așa. Să dați un like. Acolo facem ardeiul. O să vă mai prezentăm când o să mai fi gata. Dar pe aici am oameni și ciuperpute. Așa care le pun atunci când niți în seara asta. Întregi, sunt întregi, nu? Așa, sunt întregi, da? Da. Vedeți, dragi prieteni, aici am mai luat niște ciuperci ca să pun la peșterul lor mare, tot așa, proaspete. Da. Aici am fructe, casaveți, roșii, da. Aici. Da. Și acum facem acum... Luai pește, luai... Da, uite acolo. Luai, uite, luai o oaie întreagă și punem jumate și jumate rămâne la ladă. Mâncăm... Că n-are loc să punem așa. Da, sunt de acolo. Da, aici e jumate. E jumate. Și jumate am pus-o la frigider. Așa. Și uite ce grasă, ce păi frumos. Eu știu că două jumătăți vine o bună întreagă. Păi da, și jumate am pus-o la lată. Și jumate asta o punem acum la frig. Am prezentat la... Sunt până la urmă, sunt două jumătăți, să fie o mai întreagă, nu? Da, este. Una am pus-o la frigider. Au dus și bea din frigider acum. Sau... Am pus-o, nu pune sau sunt trei bucăți să fie o oaie. Nu, Ioan, uite, oaie așa, uite asta. Oaie și căpățâna și ficață, tot oaie. Și am lăsat jumătate, l-am pus-o în bucată la frigider. Dacă lăsai întreagă, o făceam de rătișor și mai. Eu să așa mâncăm mai bun așa. Rătișorul să usucă, rămâne și noi. Și uite, am prezentat la prietenii noștri. Care e de anul trebuie. Asta e de anul trebuie. De anul ăla. Da, vezi ce ca mine? Asta este rânza care trebuie. Întotdeauna trebuie să fie, așa au zis eu. Asta e de anul ăsta. Normal vine o soiene. Asta o să facem... Anul ăsta. Da, o să facem tocăniță cu ciupeci, cu mămăligă. Deci, Andrei, eu am atras... Dar faci tu la platou cum fac ăștia acum, ai văzut cu ciupeci, cu mămăligă în mijloc? Da, așa fac. Așa fac în seara asta. Un platou de inox, așa rotund. Păi uite ce-am mămăliga la mijloc și... Trebuie să nu împrejur cu o tocană și cu rânză. Da, păi știi că am cumpărat și niște ciuperci din ăștia să punem la tocănița acolo. Ați cădere dat. Da. Și am luat și ciuperci proaspete. Pe ciurul de fapt. Da, să faci un. De pic. Ăla e pentru mine. Am pus pentru Fernanda, e preferatul lui. Vrea și el. Cu care? Da, să mai iau o tăniță, să mai pun și eu, să mai fac și tu. Să facem. Așa e. Chiar că ai avut un obicei, dragi prieteni. N-ajung să mai iau. Așa trebuie în fiecare an. E praznic, e praznic. Este praznicul meu. De Sfântul Ion. Care e se face. Și la mulți ani de Sfântul Ion. De, e nume. Mulțumesc, da. Să fii sănătos, clar, facem și mai multe și mai de toate. Să fii tu sănătos, că facem în fiecare an de 100 de ani. Facem, sărbătorim. Da. Ce să facem? Asta este. Sunt multe obiceiuri chiar acum la praznic, cum se pune praznicul. O să vă arătăm, dragi prieteni, cum sunt obiceiurile cu o sticlă de vodcă, care se numește cimișoara, care se desface în seara asta, se servește în paharel. Și după aia, mâine, la masă, se mai servește un picuț. Și cu asta trebuie, nevastă mea o să țină, deci ea din seara asta, nu o să mai vând până mâine, când se pune masa. Trebuie să țină, nu știu ce... Se ține, să zlobozim masa. N-are voie să mănânce până la masă. Până zlobozezi masa. Masa, să zlobozezi și masa. Da, trebuie zlobozită. Ca așa, praznicile la... Din bătrâni. Am nu știu, la voi tot la fel, nu știu. Tot așa. Iane, eu sunt mai spun și eu ceva. La prieteni. Deci, multe prieteni de-ai noștri, am văzut la mesaje, spune că noi facem multă risipă cu mâncare, că-i fală. Noi, chestia asta este din bătrân, dragi prieteni, din neamul. Nu, zeci de ori lucrul ăsta. Asta sunt obiceiurile astea. Hai să spunem, noi... Chiar rămâne, n-ai ce să faci. Asta este la toarța noștri.
Nu, nu, dragi prieteni, hai să vă zicem ceva. La noi când vine lume la masă, invitați, la care este chestia? Multă lume nu preferă să fie... Când vine omul la masă să-i dai să mănânce, nu putem noi să punem să filmăm invitații. Să zice că nu vine invitați. La noi când vine invitații, chiar noi nu facem chestia asta, pentru că... La noi se taie, stai puțin, scuză-mă, Silvia, de se taie să dă mână, să se vește de mână. Asta înseamnă un lucru... Un respect. Un respect. Vine cineva la masă, îi dai și îi dai în mână. Îi pui pe farfuriuța. Deci ai arăți un respect cu ocazia asta. Asta e tradiția din bătrâni și nu putem noi să schimbăm chestia asta. Nu putem să schimbăm. Dar noi niciodată, dacă vine cineva, niciodată nu o să pună să-și taie cu cuțetul sau cu cuța să ia. Din curcan, cum nu ia cea trei sau din pechie. Asta e tradiția, ce să spun. Și nu că facem de fapt, facem că așa face toată lumea. Deci vine, noi, de exemplu, Fernando cu Ion, se duce la prieteni, la neamuri, la vecini, vin și ei la noi. Și dacă mai vin și alții, o ia pe la toți, rând. Și o ia pe la toți. Și dacă n-ar fi... La ăla servești și din ăla, și din ăla, și la tine să nu fii cu ce să le servești. Deci înseamnă că nu e bine. Deci vedeți, prieteni, pentru ce de asta tăiem atâția porci, să fie câte o spadă, câte o rândă, să fie la sărbători. Cu asta mai sunt și până la primăvară și de Sfânta Marie. Ioane, am și dreptate de mână. Am văzut de acolo, de la fumătoare. Noi nu mergem la magazin să cumpărăm cu 100 de grame sau... Și mâncarea de la Crăciun, de la Revelion, purcilul am tocat, am pus întreg, curcani, am mai pus la ladă, nu, de-a pus face mâncare. Care a băgat-o ea la ladă, acum nu o să mai mănânce, nu. Nu mai vrea, nu o să ia la băgat-o să nu se strice. Da, mai frigim așa, mai facem. Am văzut un comentariu, că piată nu știu de câte ori și ce nu mai mănâncă. Nu, într-adevăr, nu mai mănâncă nimeni, dar... Mai frigim, facem mâncare, de nu că nu, mai facem, mai pui la o mâncare, mai pui la frig. Da, mai dăm la poșcă, măcar o recuperăm. Da. De mâncare stricată, să miroase, să ceva. Am pus purcelul întreg la lapă. Scut câte un pic, câte un pic din el și mai fric, mai pun la varză părinte. S-am dus și eu acum la dumneavoastră, dacă rămâne mâncarea pe masă, ieșiți și aruncați afară, nu? Da. Mă pune la frigider? Da, da. Nu, dar vreau să spun așa la prieteni, că na, au... Poate multă lumea au dreptate, ce că multă mâncare. Da, așa e, dar aveți dreptate, că e multă mâncare, da? Asta îi face toți la noi și trebuie să facem și noi. Toată lumea face așa ceva la noi, vreau să zic, și în altă parte. Ce să mai spun, dragi prieteni? Asta e tradiția, ăștia suntem, ăștia putem să ducem și noi mai înainte, obiceiurile. De asta muncim, de asta alergăm, să ducem și noi mai înainte ce trebuie să ducem. După aia vine la rândul copiilor să ducă și tradițiile și tot ce este. Omul cât trăiește în viață are o responsabilitate, cum s-ar zice, Renata, spune tu mai bine. Să facă de toate, să aibă ce poate și ce dă Dumnezeu. Așa suntem, dragi prieteni. Câte minute avem, Renata? 13 minute. Dragi prieteni, hai să vă mulțumim pentru că ne urmăriți, pentru tot ce ne-ați urat de bine. Noi vă mulțumim și revenim de seară cu tocănița. Când facem tocănița, facem un filmuleț cu ciupercuțe, cu rânză, țigănească. O să filmăm, da? La revedere și la mulți ani pentru toți ce se numesc Ion. Da, la mulți ani, la mulți ani pentru Ioane, Ioane, Ion, Ionit și toată lumea care se numește și sărbătorește această sărbătoare. La mulți ani pentru toată lumea. Dragi prieteni, la revedere!